experiențele traumatice din timpul nașterii, din timpul travaliului, din momentele imediat apărute după nașterea bebelușului, pot să aibă un impact major asupra sănătății psihologice și emoționale a proaspetei mămici. Aici sunt frecvente cazurile de depresie postpartum. Știm că una din 6 femei dezvoltă astfel de formă de dificultate psihologică. Depresia postpartum merge mână în mână cu diferitele stări de anxietate și cunosc destul de multe mămici care dezvoltă un soi de obsesie după ce s-a născut bebeluș, obsesia de a fi curat în jurul lor, de a se spăla din nou și din nou pe mâini, obsesia de a verifica dacă bebelușul respiră, de a fi în siguranță, de a fi protejat. Toți aceștia sunt indicatori ai faptului că mămica nu se simte în siguranță. Și oarecum apare această dorință de a controla, dorința de a proteja și de a-i oferi bebelușului un mediu cât mai sigur, cât mai sănătos. Aici, dacă aceste comportamente sunt observate de tătici, de exemplu, sau de persoanele care sunt aproape de familia în care există un bebeluș, e bine ca acest comportament să fie validat, după care mămica să fie ajutată să se liniștească. Noi știm că stresul pe care mămica îl trăiește în timpul sarcinii, după aceea în perioada nașterii, influențează legătura care se va produce între mămică și bebeluș. Și legătura care se formează din primele momente este esențială pe parcursul întregii vieți, pentru că reprezintă tiparul atașamentului. Și noi știm că atașamentul este o nevoie cu care ne naștem și rămâne cu noi pe parcursul întregii călătorii numită viață. Felul în care se produce această legătură la început, acea conexiune specială, reprezintă un tipar pentru toate relațiile viitoare ale bebelușului. Deci dacă mămica reușește să îmbrățișeze bebelușului, să-i transmită bun venit pe lume, reușește să-i ofere siguranță, să-l hrănească, să-l susțină, atunci acestui bebeluș îi va fi mult mai bine, mult mai ușor, se va bucura cu adevărat de tot ceea ce înseamnă vitalitate. Însă noi știm că experiențele negative influențează această legătură specială dintre mămică și bebeluș. Sunt studii de specialitate care ne arată că maniera în care este mămica tratată, de exemplu, în timpul travaliului sau în timpul nașterii, influențează fluxul de lapte pe care după aceea mămica îl va produce. Aici, din fericire, natura mi se pare că a făcut un lucru extraordinar și noi știm că o mămică care alăptează e o mămică care își poate reduce nivelul de stres, pentru că în momentul în care bebelușul e la sânul mamei, creierașul bebelușului, dar și al mămicii, produce hormonul numit oxitocină, care e un soi de hormon minune, pentru că liniștește sistemul nervos, atât al adultului, cât și al bebelușului. Și asta înseamnă că alăptarea e un soi de terapie naturală prin care putem reduce efectele negative ale stresului pe care mama și bebelușul au trăit în primele momente, inclusiv în perioada în care erau la spital. Așa că mi se pare că natura are de fiecare dată grijă de noi. Important e doar să îi cunoaștem mesajele și să permitem ca natura să-și facă treaba.